Zona centrală a municipiului Cahul s-a schimbat la față printr-un proiect finanțat din bani europeni. Lucrările în valoare de peste 1,8 milioane de euro au inclus pavarea trotuarelor, asfaltarea unui sector de drum, crearea pistelor pentru bicicliști, amenajarea unui teren de joacă pentru copii și a zonelor verzi. Modernizarea zonei centrale din municipiul Cahul îmbunătățește infrastructura și contribuie la dezvoltarea instituțiilor culturale, sportive, de divertisment, dar și a cel puțin 13 afaceri locale. Orașul înflorește și noi ne bucurăm pentru că copiii noștri vor avea un viitor mai frumos în orașul său natal. El a devenit vizibil, mai frumos, mai european și mai atractiv. Cahulul se dezvoltă de nerecunoscut pe zi ce treci. Pentru asta noi trebuie să fim mulțumiți și trebuie să fim recunoscători, să prețuim și să sprijinim pe o cale dreaptă, pe calea spre Europa, să fim parte a Uniunii Europene. Nu s-a cheltuit în altă parte, dar s-a dus în infrastructură și îmi place că s-a făcut și în drumurile stare bune, s-a făcut în oraș multe drumuri. Și parcul s-a făcut în centru și aici parcul, vinem în fiecare zi. Proiectul de modernizare a fost ales de cetățeni care au venit cu idei pentru transformarea orașului. So we are very happy to invest in Cahul. Over the last 4 years, we invested in projects focused on education, infrastructure, local community, local services, civil society. Lucrările s-au desfășurat în perioada septembrie 2023-august 2024 și primăria municipiului Cahul a venit cu o contribuție importantă. Suntem la inaugurarea acestui scoar, sau un proiect care schimbă la față centrul municipiului. Este un loc frumos în care tinerii și toți cetățenii municipiului Cahul să-și petreacă timpul frumos. Dar cred că va fi și un loc ideal pentru organizarea de evenimente culturale în aer liber. Investițiile în Cahul în ultimii ani, dacă vorbim despre investiții realizate deja sau care sunt în proces de implementare, depășesc 60 de milioane de euro. Lucrările de modernizare au fost realizate în cadrul programului EU for Moldova, regiuni cheie, finanțată de Uniunea Europeană și implementată de PNUD și UNICEF.